Există dragoste la prima vedere? Este atracție sexuală, este autosugestie, este destin? Care e explicația acestui fenomen? Sunt Robert Ionescu și acesta este un nou fragment pe care vi-l ofer. Pentru dezvoltare personală, cărți audio și documentare mă găsiți pe ionescurobert.ro. Prototipul partenerului perfect. Așa se numește boala eternă a psihicului uman, chinuit de propria ei neîmplinire. O viață întreagă în așteptarea unei chimere. Copil sau adolescent, holtei sau cu pirostriile puse, monogam sau poligam în putere sau deja bătrân, încă o mai cauți, încă îl mai aștepți, încă speri că te va găsi. Această chimeră utopică, această fantasmă sexuală, personalizează ce ți-a plăcut mai mult, în fiecare femeie sau bărbat ce ți-a oprit cândva răsuflarea. Cum umbra se învârte în jurul copacului în zilele însorite și în enigmaticele nopți cu lună plină, la fel această dorință secretă este legată de sufletul tău, ca piatra de moară de gâtul sărmanului osândit. Principiile de morală, normele de orânduire socială, biserica și soborul de preoți, sfatul răgușit al bătrânilor, ofițerul de stare civilă, toți vor încerca să te ajute, dar această boală nici moartea nu o vindecă. Chiar dacă ai în pat câștigătoarele concursului Miss Univers, chiar dacă ești măritată cu prințul bunelor maniere, în clipele tale de singurătate, în tenebrele oculte ale subconștientului se vor auzi voci, dorințe secrete, furnicături subtile, excitații nocturne, demoni lăuntriși ce-ți vor ucide liniștea. Căci a fost spus, rare ori se gândește omul la ceea ce are deja și mereu la ce-și dorește mai mult. Dar până acolo, haide să începem cu începutul. El se îndrăgostește de ea. Ea e îndrăgostită de altul care e îndrăgostit de una, dar e cu alta. Ea acceptă să fie cu el ca un compromis. Concluzia, Cupidon este un bețivan notoriu ce își aruncă săgețile care încotro. Idila începută este o autopăcălire necesară. Prima privire este singura obiectivă. El s-a gândit, nu-i prea bună, dar merge o tură. Ea s-a gândit, nu e extraordinar, dar parcă-i drăguț. Restul e autosugestie și compromis. Nimeni nu ne minte cum ne mințim singuri. Ochii tineri lipsiți de experiență văd în celălalt numai calități. Ba chiar teribilismul face ca unele defecte să fie trecute în rândul calităților, cum se spune. Lucrurile ce o fac să se îndrăgostească de el sunt aceleași pe care nu le va suporta mai târziu. Folosim aceeași pastă de dinți, ascultăm aceeași muzică. E clar, suntem făcuți unul pentru altul. El îi aduce flori și bomboane, o scoate în oraș. Ea vorbește calm și frumos, respectându-i părerile și liberul arbitru. Văzuți din afară, chiar par un cuplu reușit. Înaintea primului contact sexual, ea încearcă să pară lipsită de experiență și interes în acest domeniu, ca să nu fie catalogată drept curvă, iar el îi spune cu o romantică vibrație în voce: "You are the only one." Dar vremea primelor impresii și a ipocriziei teatrale trece, la fel cum gingașii ghiocei pălesc în mijlocul primăverii și orice monedă are 3 fețe. Minciunile încet ies la suprafață, precum căptușala dintr-o haină cusută cu ață subțire, căci se spune: nimic din ce a fost îngropat nu rămâne nescos la lumina zilei cu timpul. Bărbatul oferă flori și atenții din ce în ce mai rar, pentru că deja a cucerit femeia sexual și nu mai are pentru ce să mai lupte. Femeia dorește să-și mărească influența, importanța, puterea în cadrul acelei relații pentru a-și asigura poziția. În continuare, misoginul și mizantropul Robert Ionescu spune așa: trăim vremurile unui matriarhat eclatant, în care câmpul de bătălie este dominat de către femeie prin strategii instinctuale. Femeile își cunosc foarte bine aturile și se folosesc de ele. Bărbatul a alergat după ea să o cucerească, nu ea după el. Dacă ea se desparte, imediat apar 300 de bărbați care o vor, pe când el va plânge singur în casă. Ea nu este dependentă de sex, ba chiar folosește sexul ca pe o monedă de schimb. Ea este sensibilă, se supără ușor și când se supără este vulnerabilă și dacă nu o împacă el, o împacă altul. Conștientă de toate aceste aturi, femeia atacă, amenință, plânge, face fițe, este dificilă, botoasă, dezamăgită și pretinde mereu atenție. Când drama queen își joacă cu abilitatea actul, bărbatul aiurit și cu gândul mereu la sex se simte vinovat, deși nu știe exact cu ce a greșit.
cu creierul său mic lipsit de imaginație, fără intuiție și îndobitocit de 5.000 de ani de testosteron, se grăbește să ofere o soluție intelectuală. Dar femeia nu caută nicio soluție intelectuală. Ea dorește să-l înfrângă emoțional. Îl vrea în genunchi, implorând-o să-l ierte, promițând că o să fie mai atent. Uneori și femeile fac greșeli și își cer scuze. Am greșit, îmi pare rău, dar tu ești de vină. E important ca bărbatul să înțeleagă bine că vina nu poate fi decât a lui. Orice încercare de a ține piept femeii este întreruptă brusc, cu o atitudine kamikaze. Eu renunț, mă retrag, vreau să ne despărțim. Apoi tace și așteaptă. Știe că bărbatul va ceda, chiar dacă ea nu are dreptate. Cedează azi, cedează mâine, cedează în fiecare zi, devenind din ce în ce mai slab, mai domestic, mai dresat. Cum îți merge de când te-ai însurat? N-am voie să mă uit după femei, n-am voie să mă uit la meci, n-am voie să ies cu băieții la bere. Regreți pasul făcut? Nici asta n-am voie. Paradoxul este că femeia nu poate iubi un pămpălău. Ea își dorește un bărbat puternic, un armăsar pur sânge, un animal sălbatic. Și a transformat bărbatul în ceva ce nici ea nu mai poate iubi. De ce a făcut asta? De frică. Instinctul de procreere stă la baza matricii universale. Vorba aceea, femeia are 2 scopuri în viață: să se căsătorească și să arate necăsătorită. Orice femeie caută într-un bărbat pe tatăl copiilor săi. Un bărbat docil îi va crește copiii și nu o va părăsi pentru alta. De ce? Pentru că nu are voie. A avut ea grijă să-i bage bine în cap că nu are voie. Femeile împar bărbații în 3 categorii. Bărbatul viril și sălbatic de care se îndrăgostesc și e bun la pat. Bărbatul pămpălău, bun de luat acasă și pus să plătească factorii. Prietenul emasculat care o ascultă și oferă un număr pe care să plângă. Întrebare. Este posibil să ai un bărbat viril și sălbatic care să se întoarcă mereu la tine, să te iubească și să-ți ofere și puțin atenție? Răspuns. Da, este posibil. Dar pentru asta nu trebuie să-l dresezi pe el, ci pe tine. Fără fițe, fără drame, fără supărări, fără lacrimi, fără amenințări kamikaze, fără gelozie. Femeia trebuie să învețe puterea compromisului. În spatele unui bărbat de succes se află o femeie. Când succesul crește, apar mai multe femei. Niciodată un bărbat nu va lăsa o femeie de prea bună. Frate, m-am despărțit de ea. De ce? Era teribil de bună în pat, mergea prea mult la sală și arăta perfect, nu era geloasă când umblam cu altele, nu mă freca la cap, îmi făcea masaj, avea vorba blândă și era mândră de mine, îmi zâmbea tot timpul și era foarte optimistă. N-am mai suportat-o și am plecat. Deci un bărbat nu e suficient de tâmpit să lase o asemenea femeie, pentru că aceasta este femeie de păstrat, nu de folosit. Cu 50 de ani în urmă, poligamia bărbatului nu era acceptată de societate, iar femeia se mărita virgină. Femeile crescute cu morala bunicii și spovedite la biserică au mari probleme în a se adapta vremurilor actuale. Femeile mondene își etalează cu opulență teribilă marfa pe taraba site-ului de socializare. Își încep viața sexuală la 13 ani și ajung la 20 mai bune în pat decât actrițele din filmele porno. Sunt tinere, sexy, sunt disponibile. Ce bărbat mai poate rezista cu mintea întreagă unei asemenea tentații? Există bărbați care știu că nu au voie, dar își doresc. Între dorință și reținere în adâncurile psihicului masculin se nasc conflicte teribile ce refulează cu violență înspăimântătoare în scandaluri de cuplu. Cum spune proverbul, cu un picior în luntre și cu unul în punte, grea poziție. Tendința libertină a societății moderne în opoziția normelor de morală împământenite creează dorințe antagonice capabile să sucească mintea oamenilor. Cuplurile se ceartă din cauza banilor, din cauza copiilor, din cauza părinților sau a lucrurilor anodine, dar cauza ascunsă a acestor certuri e neîmplinirea sexuală. În aceeași măsură în care îți dorești să fii acolo,
îți dorești să pleci. Cum nu te poți hotărî ce îți dorești mai tare, te cerți. Morala societății apuse este insuficientă vremurilor prezente. Tradiția și biserica, în loc să ducă la eliberarea sufletului, duc la împovărarea lui. Dinozaurii care nu s-au adaptat noilor condiții de mediu au trebuit să suporte extincția. Sfatul pe care îl dau bărbaților și femeilor deopotrivă este scris în Coran. Ai grijă la gândurile tale, pentru că se vor transforma în cuvinte. Ai grijă la cuvintele tale, pentru că se vor transforma în fapte. Și ai grijă la faptele tale, pentru că ele îți construiesc destinul. Fiecare gând, cuvânt sau emoție este un bumerang pe care îl arunci universului. Fii cu băgare de seamă, se va întoarce când ți-e lumea mai dragă. Nu subestima puterea gândurilor. Iubirea dintre doi oameni este un lăstar firav, ușor de călcat în picioare. Iubirea dintre doi oameni e ca un turn. Fiecare gând sau dorință este o cărămidă din acel turn. Pune doar cărămizi bune și turnul va sta drept în fața furtunilor timpului. Ați auzit expresia "s-a umplut paharul"? Femeile iubitoare de dramă și semănătoare de zâzanie, echipate cu o memorie foarte bună, aduc paharul deja plin din relațiile anterioare. Orice abatere a bărbatului este picătura care umple din nou paharul. Aceleași cuvinte, aceleași emoții, aceleași lacrimi, aceleași reproșuri, ca o melodie îngrozitoare pusă pe replay. Mânie, orgoliu, autocompătimire, frică, gelozie, vanitate, ură, autoimagine, invidie, răzbunare. Aceștia sunt actorii scenei, care se repetă cu o similaritate oripilantă. Drama este un viciu. Viciul este dependență. Milioane de bumerange negative lansate universului. Opriți această nebunie. Întoarceți paharul cu gura în jos. Lepădați-vă de gunul trecutului. Cultivați blândețea, toleranța și iertarea. Căci a fost spus: iartă de 70 de ori câte 7. Omului iertător, greșelile îi vor fi iertate. Sfat pentru bărbați. Bărbatul este rațiunea, bărbatul este înțelepciunea, bărbatul este stâlpul de temelie al casei. Bărbate, educă-ți verbul. O femeie îți poate oferi orice, dacă știi cum să o iei. Îmblânzirea scorpiei prin cuvinte potrivite se face. Căci se spune, nimeni nu se ceartă de unul singur, și de asemenea, aceluia care se pune cu nebunul și lui lipsește o doagă. Un anumit Ioan spunea, ori de câte ori vrei să dai un sfat soției tale, încep prin a-i spune cât de mult o iubești. Femeia cu emoții se hrănește. Așa cum ea îți pregătește cina, la fel tu să-i pregătești hrana de toate zilele. Sfat pentru femei. Bărbatul este o creatură simplă. Vrea îndestulare sexuală, ceva de mâncat și ceva de băut. În rest vrea să fie lăsat în pace. Oferă-i bărbatului mai mult sex decât își dorește și mai exotic decât toate fanteziile lui. Fă-l să se simte dator, dar nu pretinde niciodată nimic ca pe un drept sau ca pe o plată. Cere orice cu blândețe, ca pe un favor. Renunță la drame și supărări când vrei să atragi atenția. Înlocuiește-le cu vorbe blânde și mângâieri. Explică bărbatului ca unui copil de 3 ani ce simți și nu avea pretenția că ar trebui să știe deja. Când vrei să-l corectezi, mergi la el și spune-i: în schimbul la ceea ce o să-ți ofer acum, o să-ți cer un favor. Apoi arde-i o partidă de sex memorabil care să-l lase fără răsuflare și după ce ai terminat cu el, șoptește-i cu blândețe pe un ton glumeț. Și acum favorul. Ești pregătit? Nu mai lăsa vase nespălate în bucătărie. Îți mulțumesc foarte mult că ești atent la dorințele mele. Și ca să fiu sigură că ai înțeles, mai vrei o tură? Femeia este parfumul căminului. Femeia este focul ce încălzește pâine. Femeia este ambrozie pentru suflet. Femeia este cântecul, zâmbetul, armonia și optimismul. Femeia este leacul pentru rană. Învață femeie să vindeci în loc să zgârii, să mângâi în loc să biciuiești, să săruți în loc să crești vorbe otrăvite. Cinstește numele bărbatului tău și nu-ți pierde respectul față de el, că tu ești coloana sa vertebrală.
Nu-ți mai permite niciun gând negativ, niciun sentiment de tristețe, nici o dramă trecătoare, niciun bumerang aruncat. Iar când se întoarce la tine din brațele altei femei, să-i spui așa: o să-ți arăt eu cum te iubește o femeie adevărată. Și arată-i numai decât. Iar când zace fără răsuflare întins pe spate, șoptește-i zâmbind: de vei găsi una mai bună ca mine, învață-mă ce știe să facă ea, ca să fiu și eu la fel de bună. Ce vrei să mănânci azi, bărbatul meu? Dacă un bărbat părăsește o astfel de femeie, merită să plătească pentru nerăzia sa. Cum spunea Bonaparte, femeia frumoasă e o bijuterie, femeia blândă e o comoară întreagă. La ce bun unui vultur toate păsăricile pădurii pentru satisfacerea poftelor pipotei, dacă nu are pe aceea pentru înălțarea virtuților inimii, zburând până la nori, se va simți pustit. Fie ea migratoare sau de prin partea locului, pasărea mâncătoare de carne sau de semințe, se simte bine la cuibul ei și îl construiește pe acesta într-un singur loc. Cuplurile azi se despart prea repede și pentru prea puțin. La nervi, țânțarul pare armăsar. Căci se spune, nu lua decizii când ești beat, când ești supărat sau când ești fericit. Iar vorba dulce mult aduce. Calitatea greului nu se judecă după o singură sămânță și sufletul omului nu se cântărește cu prima greșeală. Învățați să fiți recunoscători. Faptul că sunteți sănătoși și aveți ce mânca, aveți un pat moale și apă curată, aveți haine bune și există cineva care vă iubește, deja e un miracol prea mare. Iubirea adevărată se referă la cât de mult oferi, nu la cât primești. Faptul că ai cui să-i oferi este deja un miracol suficient de mare. Se spune că un înțelept și-a dedicat viața vindecării celor bolnavi cu trupul, cu mintea și cu sufletul. Pe când vindeca el într-o pădure, începu o ploaie măruntă de toamnă, ce băga frigul în măruntaiele zecilor de oameni ce așteptau ajutor de la el. În acel moment, unul din pacienții săi a grăit: înțeleptule, tot ce am în lume sunt banii. Primește de la mine această pungă cu galbeni și construiește aici un templu să nu mai stea atâția oameni în ploaie. Înțeleptul l-a privit în ochi și a spus: primesc. O ploaie măruntă de primăvară cădea acum peste cele meleaguri, iar înțeleptul le oferea hrană pentru suflet discipolilor apropiați, într-o cameră mare, bine încălzită cu lemn de brad. Cel care dăduse punga de galben se tot băga în sufletul maestrului căutându-i atenție. Oprindu-și predica, maestrul întrebă: ai ceva pe suflet? Știi, înțeleptule, eu sunt un om bogat, dar suma de bani pe care ți-am dat-o a fost extrem de mare, chiar și pentru mine. Și măcar mulțumesc din partea noastră ar fi potrivit, așa-i? Da, măcar mulțumesc. Dar de ce? Cel care oferă este cel care trebuie să mulțumească. Această poveste zen este greu de înțeles. Soarele miliarde de ani a oferit planetelor lumina și căldura sa. Dacă planetele nu ar exista, soarele ar avea de oferit lumina și căldură în continuare. Din păcate nu ar avea cui. Când iubești și oferi, soarele arde în tine și ți-e sufletul cald. Când aștepți să fii iubit, cerșești soarele celorlalți pentru că sufletul tău e sărac și nevrednic. De aceea cel care oferă este cel care trebuie să mulțumească. Ferice de femeia ce înțelege aceste cuvinte, ea va aduce casei sale armonie și căldură, căci a fost spus: când doi vor face pace unul cu altul sub același acoperiș, vor spune muntelui să se mute din loc și el se va muta. Când o femeie spune: vreau un bărbat care să mă iubească, vreau un copil care să fie al meu, își pregătește casa pentru suferință. Când un bărbat spune: vreau o femeie care să mi se ofere, vreau un copil care să mă asculte, își pregătește casa pentru suferință. Cu cel puțin 10 ani să fie mai tânără femeia decât bărbatul ei, că pielea ei întinsă comoară va fi în ochii lui de-a lungul vieții. Și de asemenea se spune: frumusețea unui bărbat, înțelepciunea sa este. Căutați mereu să oferiți înzecit și nu vă uitați la cât vi se întoarce, pentru că răsplata este deja în sufletul vostru. Iertați de fiecare dată și fiți mereu recunoscători. A iubi înseamnă să-ți găsești fericirea în fericirea celuilalt. Universul are grijă ca nicio faptă bună să nu rămână nepedepsită.
Dacă îți plac vorbele mele și le găsești vreo folosință, distribui acest link pe mediile de socializare să se bucure și urechile altora și oferăm și mie un replay pe adresa atașată acestui material. Părerea ta contează. Pentru dezvoltare personală, cărți audio și documentare, intrați pe ionescorobert.ro. Iubiți-vă, iertați, fiți blânzi și renunțați la drame. O zi minunată!